Poate până la ziceți urmă, mai umor? pentru ce mai joc? Da. Spuneți-mi și mie pentru ce mai joc. Fără număr. Ai rupt? Moacă! Te cheamă iubita ta! Se învârte ca de bun. Bă, deja, nu, deci mă apucă, cât mă gândesc, atât mă enervez. Păi nu te mai gândi, vorbește cu ei când Păi intri. nu te supăra, frate, dar păi mei stau atâtea ore să-și bată jocul de mine. Poate nici n-a fost atacul și de-aia nu s-a pus. Cum așa nu fie atacul dacă a zis că a fost atacul în direct? Păi a zis, cine a zis? Cătălin, poți să-l crezi? Atunci să-l pedepsesc în puii mei, ce înseamnă lucrul ăsta? Că el cauți a atacat și la doamna Maria și tot nu s-a pus. Nu e, dar ce cauți aici, în direct ai venit? Ce-ai căutat aici? Nu știu, că a zis să nu mai joace la Caterina. A zis și Cristian, că a avut de la 4 fără 20 până la 4. De asta a venit el repede în alea 10 minute. Ai face pe foc? Nu se bagă la cuptor? Știu că se bagă și la cuptor. Adică asta că să fie să scadă de mai. Da, și ce dacă? Da. Și ce? Ia uite cum sunt astea. Ce mă, că te-ai desfăcut? Logic. Mi-a rămas melodia ta în cap mai bine, nu mai cântai Ani cum. vizurgălăi? Da. Mă gândesc la ce am să mă gândesc. Unde-ai fost cealaltă seară? Hei, du-mă la mânuța mea, că-i dulce gurița. Murguleț, mă. Da, murguleț. La, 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 la. De astea compot? De astea compot? De vieșine. Cireș. Aș mânca geamă. Oh, nu mai mănânc dracu nimic. You say. Mamă, câte limbi are mâncați și... Mă negresc sub unghii De asta de sunt la așa de colanți. multe, mă. De asta sunt așa de multe. Etichete? Îți dai seama ce kiluri de firmă am? Uite, are 1, 2, 3, 4, 5. 5. Da. Rahat. Aiurea, pe ce dracu îmi putea spune una? Fă. Bună. Ce-a făcut? Ce ai făcut, mă? Da, cine putea să rupă decât Ionela? Uite, brand. Mamă, auzi?
Eu atac pe 29 ziua și e Marian de tură. N-am nicio șansă, știi? Mie să nu mă prindă. Hm? Păi noi avem unul, ei unul. Hm? Păi cine au ei doi? Păi cine au ei doi? Până la urmă doar pe Marianii. Da. Da, păi... Să nu-i trecem, nu se egală. Să nu-i trecem, că dacă noi facem 12, pe aia ei trebuie să se țină ea să facă și ei 12, tot așa. De ce? Lasă să vin aici. Deci am bază în Ionela că le dă o palmă peste ochi și bag aici. Cine? Ce? Cui să-i dau pe ampe? Să nu le mai luăm? Cine este? Dar noi avem unul și ei unul și ei încearcă să ne atace și nu le reușește. Vezi că în seara asta este, Nicolae și mâine dimineața e Marian. Păi da, ci că în seara asta stă Marian după asta. Am zis să stă Nicolae. Nu, că ci că acum, da. Hm? Ci că Marian. Yes. Unul din ei, oricum. Aseară aș mai fi încercat. Da, dacă cumva le descalifică și am făcut, le-am trimis atâtea ore să le descalifică. Îți place acolo? Îți place acolo?